Nilul ce-a apărut. Creșteau în cer al lui aripe și căi de mii de ani treceau în tot atâtea clipe. Un cer de stele de desubt, deasupra cer de stele, părea un fulger neîntrerupt rătăcitor prin el. Pelicula aceasta este martorul unui eveniment spațial de excepție. 15 mai 1981. De 24 de ore, nava cosmică Soyuz 40 navighează în spațiu, pregătindu-se pentru joncțiunea cu complexul orbital Salyut 6 Soyuz TEP. Acum, capitanul inginer de aviație Dumitru Dorin Prunariu, primul cosmonaut al României, erou al Republicii Socialiste România, se află la masa de montaj și în cabina de post-sincron a studioului Alexandru Sachia, comentând pe viu evenimentul. Avem în imagine nava cosmică Soyuz 40, în care mă găseam eu cu Leonid Popov. Aparatul de luat vederi ne filmează din interiorul stației orbitale. Reflexul pe care îl vedeți în stânga ecranului se datorează hubloului. În acest desen vedeți stația orbitală Salyut 6 cu nava Soyuz T4, care i-a adus în complexul orbital pe cei doi cosmonauți în urmă cu peste 2 luni. Orbita eliptică a navei noastre intersectează într-un anumit punct orbita circulară a laboratorului spațial Salyut 6, în care se găsesc Vladimir Kovalionov și Victor Savinăh. Închipuiți-vă două mașini care merg cu viteză foarte mare. Una o ajunge din urmă pe cealaltă, iar pasagerii, deschizând geamul, au posibilitatea să ciocnească un pahar de șampanie. Ei bine, același lucru s-ar putea întâmpla la viteza de 28.000 de km pe oră pe care o au cele două obiecte cosmice. În acel spațiu cosmic, imens, negru, te simți singur, ești izolat de cei de jos. Legătura se menține doar prin radio, dar aceasta nu este suficientă din punct de vedere pur omenesc, sufletesc. Ei, în momentul în care vezi stația orbitală și știi că în interiorul ei se află încă două ființe omenești, ești emoționat. Exista și posibilitatea să nu vă întâlniți. Exista, într-adevăr, posibilitatea să nu ne întâlnim. Au fost cazuri și pentru aceasta ne-am pregătit foarte mult. Acum acționează motorul principal al navei care menține vitezele unghiulare și longitudinale ale acesteia față de stația orbitală în funcție de distanța dintre ele, conform unui program prestabilit. Observați în dreapta ecranului apariția bătrânei noastre planete, aureolată de atmosferă. Jos se găseau oameni care ne vegheau, băteau inimi pentru noi. Cei de jos au contribuit mult la înfăptuirea cu succes a cuplării celor două obiecte cosmice. Probabil, din dorința de a ne avea cât mai mult în obiectiv, Kovalionov și Savinăh au pornit prea devreme aparatul de filmat, pelicula neajungând până în momentul cuplării. De aceea, ultimii 30 de metri de apropiere și cuplare nu au fost filmați. Chiar în acest moment, nava este orientată cu motorul principal spre stația orbitală, pentru a micșora diferența de viteză dintre ele până la aproximativ 30 de centimetri pe secundă, în vederea cuplării. Pământul apare acum sus în dreapta, în zona întunecată. Acolo e deja noapte. Nava se mai află încă sub incidența ultimelor raze de soare. În curând vom intra în umbra Pământului. Acum vedeți în desen animat fazele cuplării navei noastre cu complexul orbital. Ați avut vreun gând deosebit în momentul acela? În momentul acela, era fericiți că ne-am cuplat. De aceasta depindea îndeplinirea întregului program de zbor. În ochii lui Kovalionov se vedeau lacrimi. Lacrimi de fericire. Și sunt convins că aceste lacrimi nu fusese înscrise undeva în documentația de bord. Totul era omenesc. Iată-ne aici, pe tot spalul, ca într-o fotografie de sfârșit de an școlar. În stânga jos se află dârzul Kovalionov, veteran al cosmosului, comandant în 2 expediții de lungă durată. Jos în dreapta, eu. În dreapta sus se află Savinăh, inginerul de bord al acestei expediții, iar lângă el sus se află Lână, grijuliul Leonid Popov, campionul de durată al zborului cosmic cu 185 de zile de ședere neîntreruptă în spațiul extraterestru. Suntem primiți cu pâine și sare, obicei omenesc străvechi. Pâinea e sub formă de bucățele mici, cât o înghițitură, iar sarea are forma unei pilule, care acum plutește fără greutate.
felicitări din partea celor dragi, din partea conducerilor superioare de partid și de stat. Constați cu bucurie cu câtă exactitate corespund hărțile imaginilor pământului văzute de la această altitudine. Conturul continentelor, linia șerpuită a fluviilor. De mic mi-a plăcut geografia, la care în general aveam note foarte bune. Dar acum îmi amintesc cum la liceu, la o oră de geografie, entuziasmat de indicațiile busolei montată în cureaua ceasului, de curând primită cadou de la tata, atunci când am fost întrebat de drasticul profesor de geografie: Prunariu, de ce nu ești atent? Unde este nordul? Spre fereastră, tovarășe profesor, am răspuns foarte serios, privind busola. Stai jos, neatentule, ai nota 2. M-am așezat nedumerit, crezând că mi s-a stricat busola. Și abia atunci am văzut, atârnată de tablă, harta lumii, pe care bagheta profesorului arăta nordul, care dintotdeauna pe harta a fost situată în partea de sus și nu spre fereastră. Țărmurile Africii. Acum pământul iese din raza noastră vizuală. Se observă foarte bine deasupra oceanului stratul subțire al atmosferei terestre. Apoi, cosmosul negru. Bateria solară, cea care furnizează permanent energie întregului complex orbital. Undeva la hotarul dintre zi și noapte, când nava evolua deasupra Europei, căutam de fiecare dată să văd conturul natural al țării mele, al României. De acolo de sus mi-a sugerat imaginea unei pâini rumene de casă. Se distingeau bine Carpații, zăpada de pe Carpați, se vedea firul subțire al Dunării, se contura țărmul Mării Negre, căutam să localizez orașul meu natal, Brașovul, căutam Bucureștiul. La acea oră de seară se vedeau foarte bine flăcările rafinăriilor de petrol din țara noastră. Cosmonauții întreabă cosmosul, întreabă soarele, întreabă Terra, întreabă oamenii și se întreabă pe ei înșiși. Cum ar putea fi făcută mai frumoasă viața pe planeta albastră a oamenilor? Iată imagini filmate în cosmos de echipajul acestui complex orbital despre experiențele științifice efectuate. Reprezentanții vieții științifice din România participă la activitățile legate de cunoașterea Universului, a biosferei, a scoarței terestre, precum și de cercetarea cosmosului, a proceselor extraterestre, a comportamentului organismului uman în spațiul interplanetar. Acest experiment numit Astru este pur românesc. Este o perfecționare a altor experimente efectuate în spațiul cosmic și aduce date importante despre particule grele, incomplet ionizate aflate în cosmos, despre existența unor noi particule, necunoscute până în prezent în spațiul extraterestru. Montarea și demontarea lui au fost un lucru nu chiar atât de ușor, pe cât ar părea. În primul rând, datorită faptului că acolo totul plutește. Un lucru lipsește la intrarea în nava cosmică: preșul. Acolo nu ai ocazia să calci. Talpa încălțămintei rămâne intactă, curată. În imponderabilitate te deplasezi cu totul altfel decât îți poți imagina pe pământ. Este suficient o mână sau poate numai 2-3 degete pentru a efectua toate deplasările. Starea aceasta de plutire este foarte plăcută, dar nu de la bun început. Mulți cosmonauți au probleme cu adaptarea.